Mă bucur să fim din nou împreună pentru acest videoclip. Astăzi discutăm un subiect esențial pentru supraviețuire. Cum verificăm pe teren dacă apa unui curs de apă este potabilă? Așadar, veți auzi sau veți citi adesea că este imposibil de analizat la fața locului. Totuși, vom vedea că, cu un minim de experiență și pregătire, este perfect posibil. Asimilând ce vom vedea aici, veți putea clasifica rapid orice curs de apă pe o scară biologică, cu suficientă precizie pentru a-i cunoaște calitatea aproximativă. Toate acestea fără echipament, în majoritatea regiunilor. Deci, azi trebuie să fiți mai atenți. Pentru analiza noastră biologică, va trebui să ne interesăm de micile nevertebrate de apă dulce, care sunt puțin cunoscute. Și totuși, vom vedea că, având câteva cunoștințe de bază, le vom găsi și identifica ușor. Unele nevertebrate, mai ales anumite larve de insecte, sunt foarte sensibile la poluare și pot fi folosite drept bioindicatori. Proliferarea metalelor grele, a pesticidelor, a fertilizanților și a poluărilor domestice în general duce la dispariția rapidă a anumitor specii. Pentru a simplifica, într-un curs de apă nepoluat, găsim mereu un anumit grup faunistic. Obiectivul nostru este să găsim și să identificăm nevertebrații de apă dulce pentru a verifica potabilitatea apei. Totuși, trebuie să vedem bine de aproape. Și uneori, chiar și o lupă sau ajutorul unui telefon mobil poate fi cu adevărat util pentru a evita confuziile între diferitele ordine de insecte. Cei care exersează și capătă puțină experiență vor ști rapid. Folosiți această tehnică pentru a diferenția apa potabilă de cea suspectă sau nepotabilă. Așadar, metoda pe care o vom vedea astăzi este una de încredere, în condiții de supraviețuire, dar, bineînțeles, este un model care va avea câteva limite. Este o metodă ce oferă rezultate excelente pe zone cu apă curgătoare sau rapidă și care va fi mai puțin relevantă în ape liniștite sau stătătoare, cum ar fi pe lacuri. Adesea, în apă liniștită veți avea puține indicii, iar fără ele va fi dificil să stabiliți un diagnostic. Vom întâmpina aceeași problemă când suntem foarte aproape de o sursă. Dar acolo va fi suficient să mergem câteva sute de metri, astfel încât biotopul să se organizeze puțin în jurul acestui curs de apă. Să zicem că la aproximativ 500 de metri în aval de la sursă, condițiile sunt de obicei reunite, astfel încât să puteți pune un diagnostic corect. Apoi, o altă limită mai problematică este cea a poluărilor punctuale, fie că sunt de natură fizică, chimică sau biologică. Vom discuta despre un cadavru de animal sau un produs chimic deversat în amonte sau chiar la punctul de prelevare. Așadar, va trebui să fim atenți și vom vedea cum putem remedia această situație. Dar va exista întotdeauna un risc în astfel de cazuri, în cazul poluărilor punctuale. Scara biologică pe care o vom vedea astăzi ne va oferi informații despre calitatea apei, a cursului de apă pe tronsonul analizat. Un scor bun pe această scară biologică indică apă potabilă și de calitate, pe termen lung. Observațiile biologice trebuie să țină cont de efectele poluărilor trecute și prezente. Tehnica de azi este, în general, mai fiabilă și solidă decât analizele chimice punctuale făcute pe același curs de apă în aceeași zi. În ambele cazuri, fie că este vorba de o scară biologică realizată prin observația pe care vă propun astăzi, fie de o analiză chimică efectuată de un laborator, slăbiciunea va rămâne întotdeauna. Poluarea punctuală ar fi putut apărea în ziua prelevării, deci riscul este aleatoriu. Fiind în natură, nu puteți controla totul. Tehnica nu funcționează în estuare, ape sărate, sălcii sau regiunile polare. Așadar, să intrăm acum în miezul subiectului. Vom vedea câteva clase de nevertebrate care ne vor interesa. Ne vom concentra pe familiile pe care le găsim în apele potabile sau, uneori, la limita apelor potabile. Așadar, le voi clasifica de la cele mai rezistente la poluare, acestea fiind cele pe care le vom găsi în apele potabile, dar eventual și în ape potabile de calitate proastă sau slabă, până la cele mai puțin rezistente la poluare. Deci,
Acestea vor fi cele care au cea mai mare sensibilitate la poluare, adică cele pe care le vom găsi doar în ape de calitate excelentă. Așadar, toți nevertebratele de apă dulce pe care le veți găsi eventual în cursurile de apă, despre care nu voi vorbi, sunt nevertebrate de apă dulce sau larve, care sunt foarte rezistente la poluare. Prin urmare, le vom găsi în mod nediferențiat atât în cursuri de apă poluate, cât și în cursuri de apă nepoluate. Nu sunt buni indicatori, deci nu îi voi discuta sau doar puțin, în funcție de ce găsim. Scopul este să ne concentrăm pe cei mai sensibili. Ne vom concentra pe aceștia și despre ei vom discuta. Vom începe cu încrengătura moluștelor, dar doar una ne interesează. Este vorba despre patelă, patelina de râu sau ensila, pe care o vom găsi peste tot în Europa. O găsim și în Africa de Nord, Africa subsahariană, unele țări, Statele Unite, America Centrală. Când suntem pe teren, ne vom concentra mai întâi pe căutarea acestor pateli. De ce? Pentru că este un molusc foarte ușor de găsit atunci când știi unde să cauți. Cum să cauți? Bineînțeles, este o căutare ce nu necesită echipament, fiind rapidă și ușoară, făcută de obicei când există. Și în al treilea rând, pentru că este o moluscă ce se găsește frecvent în apele potabile, în anumite condiții. Vom discuta aceste condiții mai târziu. Este greu să găsim așa ceva la peste 500-600 metri altitudine. Patele pot exista atât în ape potabile, cât și în cele aproape potabile, deci trebuie să fim atenți. Este un element cheie ce ne va ghida rapid în continuarea investigațiilor și rafinarea diagnosticului. Așadar, pentru a găsi patelele, ne vom concentra pe pietrele și lemnul uscat de pe fundul pârâului. De obicei găsiți și în pietriș sau nisip, dar e mai greu. Trebuie să ne asigurăm că sunt vii. Când sunt lipite de lemn sau pietre, de obicei sunt vii. Dacă găsiți unele moarte, acestea nu au valoare de diagnostic, pentru că ar fi putut avea loc o poluare, evident, și le-ar fi putut ucide. Așadar, de obicei, au 1 milimetru, 2 milimetri maxim. O să ne uităm la asta mai îndeaproape, ca aici. Gata! Dacă e ceva de reținut din acest videoclip, este căutarea patelelor. Deci, deși nu e suficient, aceasta rămâne o cheie importantă pentru identificarea apei potabile în situații de supraviețuire. În orice caz, atunci când veți găsi patele, nu vă asumați riscuri mari dacă beți apa direct. Înainte să trecem la recunoașterea larvelor de insecte, care sunt și mai sensibile la poluare decât patelele, vom discuta despre diversitatea faunistică pe care el o va întâlni pe cursul de apă studiat. După ce ați stabilit dacă există sau nu patele, veți colecta și inventaria cât mai multe nevertebrate diferite. Această noțiune de diversitate faunistică, diversitatea familiilor, ne va oferi o indicație foarte bună asupra calității generale a apei. Cu cât diversitatea crește, cu atât apa e mai calitativă. Așadar, atenție, nu numărul de indivizi, de aceiași indivizi ne interesează, sau indivizi din aceeași familie, ci diversitatea familiilor întâlnite, deci larve de tot felul, moluște, crustacee, viermi, etc. Așadar, dacă vă confruntați cu o invazie de patele, acesta este un caz tipic și nu găsiți altceva. Nu există nevertebrate de apă dulce, ceea ce totuși va fi destul de rar. Cu siguranță sunteți în fața unei ape nepotabile sau la limita potabilității, deci trebuie să vă puneți întrebări. Pe de altă parte, dacă găsiți o mare varietate de nevertebrate de apă dulce în aceeași zonă cu lipitorile voastre, atunci cu siguranță veți fi în prezența unei ape potabile. Așadar, vom vedea puțin mai departe cum procedăm pentru a determina acest lucru. Așadar, această diversitate, atunci când există, va întări întotdeauna calitatea apei pe scara noastră biologică.
Vom împărți această noțiune de diversitate în 3 categorii. Cursurile de apă, cu 5-9 familii diferite și cele cu 10-14 familii diferite, și cele unde vom găsi mai mult de 15 familii diferite. Pentru colectarea larvelor nevertebratelor de apă dulce, puteți folosi un filtru de ceai, o sită fină sau orice material textil, dar, în realitate, este întotdeauna posibil să te descurci cu ce ai la îndemână. Așadar, aici voi folosi o tufă de mure care îmi va fi de folos. Folosiți de preferință materiale textile deschise la culoare, astfel încât să puteți observa cu ușurință capturile. Aici voi folosi doar ce am la îndemână și în buzunare. M-am pus intenționat într-o situație în care te afli atunci când ești într-o adevărată situație de supraviețuire, ca să fie realist. Dar trebuie să știți că, dacă aveți o sită sau un filtru de bună calitate, foarte fin, veți avea desigur mult mai multă ușurință să recuperați larvele de insecte. Așadar, de acum înainte, vom căuta cât mai mulți indivizi nevertebrate de apă dulce, de fapt. Așadar, va trebui să căutăm la nivelul tuturor plantelor plutitoare, la nivelul mușchiului, la nivelul bucăților de lemn, bucăți de lemn plutitoare, între ape sau pe fundul apei. Pentru un rezultat corect și o imagine clară a zonei, trebuie să căutăm activ aproximativ o jumătate de oră. Deci, aceasta e metoda simplă. Găsim 2 suite ale lui Gamare, evident. Așadar, vom analiza asta mai îndeaproape, dar se pare că am putea avea și câțiva efemeropteri sau plecopteri. Putem căuta peste jumătate de oră fără probleme, dar trebuie totuși să ne concentrăm cercetarea. Concentrați-vă căutările pe cel mult 50 de metri de curs de apă. Pentru un diagnostic mai bun, căutați pe acești 50 de metri diversitatea naturii cursului de apă. Zonele cu accelerare mică și cele mai liniștite, ca aici, vor avea o diversitate mai bună. Vom trece la larvele de insecte mai sensibile la poluări, care ne vor rafina diagnosticul. Cum le recunoaștem? Vom vedea larve de efemeride și de mană, efemeropteri care trăiesc în apă. Elementul distinctiv al acestor larve este efemeropterii. Majoritatea vor avea 3 cercuri, acestea fiind antene situate în partea din spate, jos, ci caudală. Aveți 2 cercuri și un paracerc, plus branhii laterale mobile pe ambele părți ale abdomenului, adesea vizibile. Există unele confuzii cu larvele de libelulă ce au 2 lamele caudale, însă acestea sunt diferite și mai late decât cercurile. Efemeropterele se găsesc pe toate continentele, exceptând zonele polare, Islanda și unele insule din Pacific. Se găsesc și în ape liniștite sau lacuri. Aceste larve
Când sunt dezvoltate, au corpul și cercurile de aproximativ 1 centimetru. Deci, cu o vedere bună, le recunoști ușor, nu e nicio problemă, nu ai cum să le ratezi când știi ce cauți. Îi veți găsi tot timpul anului, de diverse dimensiuni, în funcție de stadiul de dezvoltare. Trebuie să știți că ele petrec adesea 2 ani în apă înainte de a deveni insecte zburătoare, ceea ce înseamnă că le vom găsi în permanență, atât vara cât și iarna, în sectorul luat în considerare pentru căutarea efemeropterelor. De obicei, ne concentrăm pe marginea pâraelor, la mal, lângă lemnul, frunzele sau plantele scufundate și mușchi. Acolo veți găsi majoritatea efemerelor și toate larvele. În regiunile noastre sunt sute de specii de efemere, de efemeropteri. Toate seamănă, au aceeași fizionomie și sunt ușor de recunoscut. Ne vor oferi o nouă indicație despre poluarea zonei. Acești efemeropteri au, de obicei, o rezistență fizico-chimică mai scăzută decât patelele. Prin urmare, ei sunt mai sensibili la poluări în general, iar faptul că îi găsim ne va confirma cercetările. Astfel, când găsim efemeropteri, știm că suntem pe o apă potabilă, a cărei calitate crește. Dar unele familii de efemeropteri, având aceeași sensibilitate la poluare ca și patelele, le vom clasifica, din precauție, în aceeași categorie. După ce stabilim că apa e potabilă, vom putea aprecia calitatea ei. Calitatea apei va fi clasificată în 3 categorii: A, foarte bună, B, bună, C, medie, dar potabilă. Nu veți avea probleme dacă beți aceste ape, cel puțin pe termen scurt, în limitele menționate la începutul videoclipului. La finalul videoclipului veți găsi un tabel recapitulativ ce vă ajută să încadrați apa potabilă în cele 3 categorii după ce observați la fața locului. Putem observa că patelele și efemeropterele trăiesc doar în ape potabile sau aproape potabile. Dacă nu găsiți ceva mai sensibil la poluare, știm de asemenea, datorită tabelului, că suntem în prezența unei ape care va fi cel mai adesea clasificată ca BO1C, al 3-lea nevertebrat pe care îl vom vedea acum, atunci când calitatea apei se îmbunătățește și mai mult. Larvele de frigane se numesc tricoptere și sunt cunoscute drept purtătoare de lemn datorită tecilor lor. Așadar, le găsim exact ca efemeropterele, pe întreaga planetă sau aproape, până la 2800 de metri altitudine de data aceasta. Există mii de specii cu trăsături comune importante. Există larve care trăiesc permanent în tuburi făcute din lemn, nisip, pietricele sau scoici. Așadar, aveți capul acestor larve, care iese din tub și le găsim pe fundul apei sau chiar în plante, în alge, în mușchi. Așadar, au adesea între 1, cumisși și 2 țânișimerși, deci sunt destul de ușor de recunoscut. Ca adulți, sunt insecte zburătoare, păroase, asemănătoare cu moliile. Când găsim astfel de larve, este un adevărat salt calitativ. Datorită calității generale a apei, sunt puține șanse acum, atunci când găsim astfel de larve, să avem de-a face cu o apă nepotabilă. Aici fac asta cu un șeș, pentru că am luat asta astăzi. Dar se poate face și cu un bob, o șapcă sau orice altceva. Deci aici sunt gamaride și larve de asemenea, dar care nu prezintă interes. Uite, acesta este un purtător de lemn, deci acesta este un tricopter cu teacă, din câte se pare, care o să ne intereseze. Larva se află în interior. Adăpostul e făcut din crenguțe de lemn, deoarece suntem într-o zonă împădurită, unde nu există pietriș. Ultima larvă de azi
foarte sensibilă la poluare, este tot mai rară. Acestea sunt perlele, plecopterele, care ca adulți sunt mici insecte zburătoare alungite. Le întâlnim din nou pe tot globul. Aceste larve au de obicei 1-2 tesanometri când sunt dezvoltate. Astăzi, plecopterele trăiesc mai ales în zonele superioare ale râurilor, unde este păstrăv. Le vom recunoaște concentrându-ne pe cele 2 cercuri, spre deosebire de efemeroptere, care au 3, cum am văzut. Și vom observa că nu există niciodată branhii mobile la nivelul abdomenului. Plecopterele au mereu 2 gheare la fiecare picior vizibile cu ochiul liber. Însă ghearele duble sunt greu de diferențiat. Va trebui să folosiți o lupă sau telefonul mobil. Deci, să nu le confundați nici pe acestea. Tricoptere libere, care au 2 branhii caudale și care totuși sunt destul de diferite de cercuri. Unii efemeropteri au 2 cercuri, dar sunt rari și au mereu branhii laterale, deci pot fi recunoscuți cu ochiul liber. Plecopterei trăiesc doar în ape foarte pure, potabile, fiind un indicator decisiv al calității apei atunci când sunt prezenți. Subtitrare societate, melcișori cu cochilie spiralată. Sunt foarte rezistenți la apă, inclusiv la cea poluată, deci nu mă interesează. Pe de altă parte, notez, asta înseamnă o specie suplimentară, care se adaugă la diversitatea faunistică. Așadar, pe funduri găsesc cel puțin 3 tipuri diferite de viermi. Deci aici este interesant pentru diversitate, dar viermii sunt foarte rezistenți în general la diferite tipuri de poluare. Asta nu mă interesează prea mult. În schimb, văd un efemeropter care mă va interesa. Pe el va trebui să-l punem înapoi în apă, într-un recipient, așa, ca să fim siguri că îl putem identifica bine, în special după numărul de cercuri. Uneori vom avea foarte puțin material la dispoziție. Putem pune ușor câteva resturi pe o piatră mare, pe o pelerină de ploaie sau pe orice suprafață netedă. Astfel vom putea identifica corect insectele și larvele din zonă. După această scurtă cercetare, care nu necesită mult timp sau energie, dacă nu găsiți hrană imediat și nu găsiți insectele despre care am vorbit sau larvele de insecte despre care am vorbit, nu este un semn bun, mai ales dacă sunteți în prezența în același timp a multor viermi sau a multor lipitori care sunt rezistente, chiar foarte rezistente la poluare. În aceste cazuri, apa nu e potabilă și trebuie fiartă, filtrată sau tratată. Pe de altă parte, dacă găsiți numeroase nevertebrate rezistente la poluare, dar care sunt însoțite de o bună diversitate faunistică, peste 15 familii, de exemplu, și dacă găsiți și larvele de insecte menționate azi,
Veți avea apă potabilă, o veți putea bea direct, cu siguranță, în condiții de supraviețuire. Pentru a rezolva poluările punctuale, există două soluții. Prima, putem cerceta atent, în amonte de punctul de prelevare, pe circa 500 de metri, vom verifica atent. Să nu existe zone unde animalele pășunează frecvent, să nu fie excremente de animale, să nu fie deșeuri speciale sau cadavre de animale. Astfel, veți avea totuși o oarecare siguranță la prelevare. O altă soluție este să săpați o groapă lângă cursul de apă, dacă se poate. Această groapă se va umple în mod natural și veți putea să vă aprovizionați de acolo, pornind de la o calitate bună a apei din cursul dumneavoastră de apă. Prin această tehnică veți filtra poluările care ar putea fi bruște și punctuale. Este o metodă simplă și naturală. Am făcut deja un videoclip pe această temă, disponibil pe canal. Puteți folosi această metodă pentru a găsi cele mai bune puncte de colectare lângă locuință, analizând cursurile de apă. Dacă vreodată aveți nevoie să vă aprovizionați cu apă de bună calitate, în anumite cazuri este mai bine să evitați zonele foarte frecventate, cum ar fi izvoarele, unde toată lumea se înghesuie în anumite circumstanțe. În astfel de situații, izvoarele devin locuri mai puțin sigure. Fie că sunt publice sau private, ele sunt întotdeauna foarte cunoscute. Când poți să te aprovizionezi cu apă într-un mod discret, chiar dacă trebuie să filtrezi o apă despre care știi deja că este foarte bună de la început, acest lucru poate fi avantajos în anumite situații. O metodă bazată pe cercetare științifică, desigur, validată, intenționat simplificată și prudentă, astfel încât să poată fi folosită pe teren, fără echipament și doar cu câteva cunoștințe de bază. Este o metodă operațională, importantă pentru noi pe teren, în condiții de supraviețuire. Acest conținut este foarte rar sau inexistent. Folosiți-o cu înțelepciune. Ne vedem curând la un nou videoclip.